Nu mai miopie nu vezi ce se întâmplă azi în țară. Ambițiile mai Sandu nu mai încap în prerogativele constituționale ale șefului statului. Sandu vrea mai mult. Sandu vrea tot. Maia Sandu, președinte aleasă de popor, de diaspora, calcă în picioare ca pe un covor roșu articol 6 din Constituția țării, care stipulează clar separarea puterilor în stat. Sfânta Sfinților regimurilor democratice. Nu cred că Sandu nu l-a studiat la Harvard, pe Montesquieu și pe Locke. Prieteni, alegători, intelectuali, constituționaliști, la executiv a ajuns un proiect de lege prin care se vrea extinderea prerogativelor președintelui Republicii Moldova. Înțelegeți? Asta în cadrul unei republici parlamentare. Maia Sandu nu mai are nevoie de Parlament, care și așa este controlat de ea, mai exact de curatorii Maia Sandu. Să nu o facem regine când coroana este în mâini străine. Ori nu suntem în epoca fanarioților, nu? Sandu vrea să decide de sine stătător când se declare stare de urgență sau stare de război în țară. Iată textul modificării cadrului legislativ. În cazul apariției primiselor, ce presupune iminența apariției unui pericol pentru securitatea națională sau ordine constituțională, ceea ce face necesară apărarea statului de drept, menținerea sau restabilirea stării de legalitate, președintele Republicii Moldova întreprinde măsuri în vederea prevenirii sau minimizării pericolului menționat și înaintează imediat Parlamentului propunerea privind declararea stării de urgență. Dacă Parlamentul nu se află în sesiune, președintele Republicii Moldova declară prin decret instituirea regimului stării de urgență și îl prezintă imediat Parlamentului pentru confirmare. Parlamentul se convoacă de drept în termen de 24 de ore de la înregistrarea decretului de instituire a regimului stării de urgență. Neconvocarea Parlamentului în termen de 24 de ore va fi considerată drept acceptare a propunerii președintelui Republicii Moldova. Atenție! Sandu își asigură acest drept pentru perioada de vacanță a deputaților. Oare ce vară ne așteaptă? Care este scenariul Transnistriei discutat secret cu curatorii Maia Sandu? Pericolul nostru, provocările din Transnistria. Depozitul din Colbasnă cu peste 20.000 de tone de muniții nu este mit. În iulie deputații pleacă în vacanță. Prin urmare, Sandu ne poate declara de sine stătător și stare de urgență și stare de război. De fapt, se modifică articolul 87 din Constituție. Acești oameni buni au transformat de mult Constituția într-un maculator pe care șterg și redactează. Acum mă întreb, dacă sondajele interne vor confirma pe cazul pas, Sandu va institui starea de urgență sau de război? Cred că da. În acest context, alegerile locale pot fi amânate, dar poate chiar și cele prezidențiale. Femeia aceasta nu va pleca din funcție până nu va provoca un vulcan în Transnistria. Avioane survolează zilele acestea cerul Moldovei la ore matinale. Ce faceți, doamnă Sandu? Dar opoziție, ce face opoziția? Opoziția poate să facă front comun împotriva unui caz fără de precedent de acaparare a statului. În acest context îmi amintesc cuvintele lui Stalin. Viața a devenit mai veselă, tovarăși. Viața a devenit mai bună. Intelectuali, cetățeni, ieșiți din bucătărie și din spirala tăcerii, dacă vreți să menținem pace în țară și democrația. Postscriptum, în zilele următoare aștept măștile doamnei Sandu să intre în garderobul Irinei Vlah.